Salut, numele meu este Larissa Banks și mă găsești pe Transformarea la față cu Larissa Banks pe Facebook. Astăzi îți voi arăta cum să-ți tonifici fața și să-i dai un facelift. Deci foarte simplu. Deci ducem mâna prin păr, da? De la ureche până sus, în vârful capului, ridicând. Timp de 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1 și relaxează. Repetăm. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxează. Și încă o dată. Tragem în sus până în vârf. 5, 4, 3, 2, 1 și relaxează. Împărtășește acest video cu prietenele tale, cu surorile tale, cu mamele tale și chiar bărbații, de ce nu? Că și ei au început să se îngrijească în ultima vreme și o să vezi ce rezultate faine vor fi în timp. Mai puțin de 1 minut să faci toate aceste exerciții zilnice. Te salut! Ne vedem pe Transformarea la față pe Facebook.